Anii tinereții trecute ca un gând, într-o poiană, seara, ședeam mai mulți râzând, ca păsările, gureși, ca trandafirii, lini, de-al nostru glas poiana sclipea ca de lumini, ca o amiază albă, lovit de vremuri crunt, ședea în vecinătate de mult un om cărunt, ca nuca, încrețită, stagura lui tăcând, ca proaspete alune a noastre guri râzând. Din ceata noastră unul a ridicat cuvânt: bătrâne, râzi, ridică-ți privirea din pământ, amarul uită-l, uită de anii lungi și hâzi, de ceata tinereții te alătură și râzi. S-a întors bătrânul gârbav spre noi. Să vă răspund? Și strălucea în lumină cuvântul lui profund. În ceasul tinereții, când line vânturi vin, doar arborii cei tineri șoptesc din ramuri lin. E iarba, primăvara, de tinerețe grea, îmbătrânește iarba, uscându-se și ea. Când primăvara muscul aleargă șuierând, cad frunzele uscate din ramuri lung oftând, cum mi-ar ședea alături de voi să râd, să ascult? M-a potopit lumina amurgului de mult, e șoimul meu în lanțuri bătrâne, și aștept doar ceasul trist când șoimul îmi va zbura din piept. A voastră-i veselia, noi, cei trecuți, bătrâni, de desfătări și visuri, ne-am și spălat pe mâini. În iarna bătrâneții, cărunți ca munții stăm, vă întreb ce rost mai are în urmă să visăm? A năpădit zăpada aripa mea de corb, cum aș zbura cu mândra, privighetoare, orb? Eu, șoim bătrân, ce caut în văi, printre minuni? Prin mari grădini de raze, voi străluciți, păuni. Prea greu mi-e secerișul acesta de sub cer, surâd în fața voastră smaraldele în colier. De mult nu mă mai sprijin pe tot ce mi-a fost drag, e vremea să mă sprijin doar în acest toiag. Mi-a hărăzit cu brațul în gol să stau de-acum, visați, visați voi, tineri, abia porniți la drum. Mi-a hărăzit trecutul meu să-l chem spre tot ce-a fost odată, să plâng cumplit, să gem.